Veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Geneza 2, versetul 24. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de nevastă sa și se vor face un singur trup. 7:1. Când a fost distrusă lumea de atunci, n-a schimbat Dumnezeu regula. Și din nou zice, intră în corabie, tu și toată casa ta, căci te-am văzut fără prihană înaintea mea în neamul acesta de oameni. Adică omul care a înțeles că familia trebuie să reziste și să rămână, a fost luat de Dumnezeu, cu toată casa lui, pus într-o corabie, ca să se păstreze ideea aceasta și după potop. Mai târziu, 18:19, Dumnezeu a ales pe Avram ca din el să facă ceva în viitor și nu numai Israelul, și până și noi neamurile, prin credință, suntem în relație cu Avram, este părintele tuturor. Și scrie 18:19, căci eu îl cunosc și știu care să poruncească fiilor lui și casei lui după el. Din nou, Avram ține foarte mult la familie. Amintiți-vă de Acan, care atunci când a păcătuit, Dumnezeu a rânduit să se tragă la sorți pe familii, pe case, vizând acea celulă. Și el s-a pierdut cu toată casa lui. Într-un fel, toată casa a fost responsabilă de păcatul lui Acan. Nu știu, prin faptul că au știut. 1 Timotei 5:8. Dacă nu poartă cineva grijă de ai lui și mai ales de cei din casa lui, s-a lepădat de credință și este mai rău decât un necredincios. Deci dacă cineva nu își poate administra casa, nu-i bun în slujbă. Dar oricare, nu doar prezbiterul, dacă nu porți de grijă în măsura puterilor tale de-ai tăi din casă, ești lepădat de credință. Deci nu doar că nu-i bun de slujbă. Cine nu vede de familia lui în măsura puterilor lui, nu-i bun de împărăție. Că împărăția va fi o familie. De pe aceeași pagină, 13, scrie despre unele că totodată se deprind să umble fără nicio treabă din casă în casă. Adică nu țin de casa lor, ci așa, voiajori. Și nu numai că sunt leneșe, deci nici treaba nu și-o fac acasă, dar sunt limbute și iscoditoare și vorbește nu trebuie vorbit. Vreau doar ca femeile tinere să se mărite, să aibă copii, să fie gospodine la casa lor și să nu dea potrivnicului niciun prilej de ocară. Deci lumea trebuie să vadă în familiile noastre ceva dumnezeiesc. Doamne, ajută-ne! Ne întoarcem la Iosua. Este pomenit uneori Iosua în opoziție cu Moise că nu și-a lăsat urmaș. Însă dacă ne uităm în Sfânta Carte, nu este condamnat, sau n-am găsit eu, pe linia aceasta. Că nu a pus un alt conducător în țară după el. De altfel, dacă ne vom uita atenți în Scriptură, nu Iosua era numărul unu în țară. Iosua era numărul doi. Conducătorul cel mare în țară era Eleazar. Și vom citi asta din Numeri 27. Avem aici momentul ordinării lui Iosua, 27:21. Să se înfățișeze înaintea preotului Eleazar, care să întrebe pentru el judecata lui Urim înaintea Domnului, și Iosua, toți copiii lui Israel, împreună cu el și toată adunarea, să iasă după porunca lui Eleazar și să intre după porunca lui. Deci, Eleazar era numărul unu în țară. Iosua administra problemele militare și de ordin pământesc. Dar conducerea era, în primul rând, una spirituală, sub conducerea marelui preot. De altfel, și astfel înțelege în corespondentul Nou Testament, când Domnul Iisus, el este capul bisericii. Iosua, apoi 19:51,
Să vedeți că el nu l-a răsturnat pe Eleazar și Eleazar și-a păstrat locul. Iosua, fiind conducător militar, când au intrat în țară, nici nu mai era atât de necesar locul lui. 19:51. Acestea sunt moștenirile pe care le-a împărțit. Și din nou apare primul, preotul Eleazar, Iosua, fiul lui Nun, și apoi în ordine. Căpetenile de familie ale seminților copiilor Israel prin sorți înaintea Domnului la Silo, la ușa cortului întâlnirii. Astfel au isprăvit ei împărțirea țării. Și încă o dovadă din Judecător 20, unde vom vedea că marele preot își lăsa urmaș și după Eleazar a urmat Fineas. Judecător 20, versetul 27. Și copiii lui Israel au întrebat pe Domnul. Acolo se găsea atunci chivotul legământului Dumnezeu și Fineas, fiul lui Eleazar, fiul lui Aaron, stătea pe vremea aceea înaintea lui Dumnezeu. Domnul, prin preoți și apoi prin leviți, se descoperea în țară poporului. Aceasta era o ordine lăsată de Dumnezeu și fără să mai citim decât ceva din Judecător, capitolul 1. Pentru probleme de alt ordin, pe seminții, Domnul le răspundea la seminții, iar conducerea centralizată a rămas la cortul întâlnirii. Judecător, capitolul 1, versetul 1. După moartea lui Iosua, copiii lui Israel au întrebat pe Domnul. Și au zis, eu cred că l-au întrebat prin cei de la cort. Cine dintre noi să se suie întâi împotriva cananiților ca să pornească lupta cu ei? Domnul a răspuns, Iuda să se suie, iată că am dat țara în mâinile lui. Mă aveau ei de scos din țară câțiva cananiți care urmau să fie scoși în generațiile următoare. Nu i-a lichidat Iosua pe toți. Vreau să priviți asta și în Noul Testament. Domnul a plecat la cer. A lăsat pentru o generație conducerea apostolului la Ierusalim. Dar nu găsim în Noul Testament reglementări pentru o conducere centralizată pe tot pământul. Nu există. Și atunci foarte ușor înțelegem că nici Iosua n-a lăsat, dar nici nu s-a cerut. Nici nu s-a cerut. Eu nu spun exact că ar fi trebuit sau n-ar trebui. Nu s-a cerut și nu-i condamnat în Biblie. După cum și în Noul Testament, o primă generație a fost bine că a fost la Ierusalim, dar după ce s-au stabilizat lucrurile, Dumnezeu a găsit de cuvință ca altfel să fie condusă biserica, nu într-un mod universal undeva de la centru, pentru că și în Vechiul Testament lucrurile s-au stricat conducându-se de la centru și în Noul Testament e dovada clară în istorie că s-au stricat la fel. Domnul, când a vrut să ridice pe cineva, a ridicat ca și judecători. Unul de colo, dar nu fiul lui a mai fost bun de slujbă. Altul de altă parte. La fel în cursul istoriei. Domnul a făcut o trezire într-un loc, dar nu cei care au urmat, nu cei care sunt la școala biblică Moody, nu neapărat ei sunt urmașii lui Moody, sau cei care au urmat după Spurgeon sau după altul. Domnul a mutat flacăra într-altă parte. De aceea nu a fost recomandabilă nici pe vremea judecătorilor, nici acum în Noul Testament, o conducere care să se moștenească de tip monarhic. Doar aceea, prin David, simbolică până la Domnul Hristos, și-a avut rolul. Celelalte, Dumnezeu i-a anulat și a pus pe alții care au făcut lucrarea Domnului cu adevărat. Dar noi vorbim de familie. De fapt, aici am vrut să ajungem. Iosua a transferat mari puteri familiei. Și eu cred că el a înțeles că pentru ca în țară să meargă lucrurile bune, trebuie să fie bun în familie. Și vom vedea aceasta cum raportează aproape totul asupra familiei. Capitolul 24, cu 2, din Iosua. Iosua a zis întregului popor. Așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel. Deci rețineți. El era în acel moment purtătorul de cuvânt al lui Dumnezeu. Vorbea niște sfaturi de la sine. Părinții voștri, Terah, tatălui Avram și tatălui Nahor, locuiau în vechime de cealaltă parte a râului Eufrat și slujeau altor dumnezei. Adică Terah și generația lui au avut un anumit fel de slujire. Acum trece la altă generație.
I-am luat pe tatăl vostru Avram din cealaltă parte a râului și l-am purtat prin toată țara Canaanului, i-am mulțit sămânța și Avram a slujit lui Dumnezeu în generația lui. Trece Iosua mai departe, o altă verigă. Și i-am dat pe Isaac. Lui Isaac i-am dat pe Iacob și pe Esau. Lui Esau i-a dat în stăpânire muntele Seir, iar Iacob și fiii lui s-au pogorât în Egipt. Ați văzut cum fiecare generație a avut modelul ei de slujire și fiecare casă? Terah a slujit așa. Dumnezeu a spus lui Avram, tu ieși de acolo și familia ta va fi altfel. Isaac, din nou, dar Esau a plecat. Și familia lui nu înseamnă că dacă a fost fiul lui Isaac, a rămas ca și Isaac. Doar Iacov l-a moștenit. Pocăința nu ține mai mult de o generație, dacă nu este din nou primită de urmași. Tatăl lui Avram a fost nepocăit, Avram pocăit, unul din copiii lui pocăiți, altul nu. La Isaac de asemenea, unul a rămas credincios, celălalt s-a dus. Fiecare a ales pentru familia lui modelul de viață. Pentru că, în primul rând, sunt responsabili părinții până copiii sunt mari. Când sunt mari, tovărășiile rele pot să strice obiceiurile bune. Chiar dacă au avut deprinderi bune, o împrietenire rea cu cineva sau o căsătorie greșită, că pe Esau l-au terminat întâi prietenile și apoi căsătorile, pot să strice lucrurile. De altfel, nici n-am putea să explicăm toată istoria biblică. Dacă în mod automat, toți copiii unui sfânt ar trebui să fie sfinți. Asta ar fi însemnat ca tot ce a ieșit din Avram să nu se strice. Dar mai întâi toți au ieșit din Dumnezeu, stricat-o sau? Deci s-au stricat. Dar fiecare în mod special este responsabil pentru veriga lui. Depinde de acolo încolo dacă el a făcut tot ce a ținut de el, de aia citeam din 1 Timotei 5. Cine nu poartă grijă de ai lui. Depinde dacă i-a fost grija ta și nu ți-ai făcut-o. Sau tu nu mai poți să faci decât după aceea. Toți suntem responsabili toată viața, cum spunea Samuel, să ne rugăm pentru ei și să facem ceea ce se poate. Continuăm puțin. După ce treci la câteva generații mai aproape, aici în 24, versetul 6, am scos pe părinții voștri din Egipt. Și cum au fost părinții lor? Răzvrătiți, s-au răzvrătit de câteva ori. Și a spus Dumnezeu, cu generația asta termin. Nu veți vedea Canaanul? Dar i-a pedepsit pe copiii lor pentru ei? Nu. A spus, copiii voștri vor intra în Țara Sfântă. Egiptenii au urmărit pe părinți, părinții voștri au strigat către Domnul, adică au avut și experiențele lor, dar le-au neglijat. N-au fost credincioși, au ispitit pe Domnul, cum zice Pavel în Corinteni, capitolul 10, epistola 1. Și acum, de la versetul 13, v-am dat, e generația voastră, o țară pe care nu munciserăți, cetăți pe care nu le zidiserăți, dar pe care le locuiți vii și măslin pe care nu-i sădiserăți, dar care vă slujesc ca hrană. Acum, temeți-vă de Domnul și slujiți cu scumpătate, depărtați Dumnezeii care au slujit părinții voștri dincolo de râu și în Egipt. Și slujiți Domnului. Este vremea voastră, generația voastră care poate să aleagă ce să facă și cum să se comporte. Generația bunicilor noștri a avut o anumită conotație spirituală, o anumită spiritualitate. Potrivesc și copiilor cu ei? Ca Isau și Iacov. Unii potrivesc, alții nu potrivesc. Copiii noștri vor păstra ei? Foarte posibil unii să păstreze. Posibil, de-a Domnul să fie probabilitatea cât mai redus, alții să nu mai fie. Fiecare familie și fiecare generație străiaște pocăința lui și credința lui și a ei. Iosua transferă aici, spuneam, mult, un mare rol familiei. Uitați cui predă el lucrarea. Întoarceți la capitolul 23. Iosua face aici o dare de seamă și un testament. Cui lasă moștenire slujba lui? Atunci Iosua a chemat pe tot Israelul, pe bătrânii lui, pe căpetenii lui, pe judecătorii lui și pe căpetenii oastei și le-a zis: eu sunt bătrân, înaintat în vârstă.
Ați văzut tot ce a făcut Domnul Dumnezeul vostru tuturor neamurilor celor dinaintea voastră, căci Domnul Dumnezeul vostru a luptat pentru voi. Întoarcem pagina. Este aici un testament de ordin general, cum am spune, pentru toată biserica, de la versetul 11. Vegheați dar cu luarea mintea asupra sufletelor voastre ca să iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru. Dacă veți abate și veți alipi de neamurile acestea care au rămas printre voi, dacă, și acum trece la ce vorbim noi, dacă vă veți uni cu ele prin căsătorii, că dacă apare stricăciunea, în familie apare. O căsătorie mixtă distruge totul. Iată, eu mă duc pe calea, versetul 14, pe calea pe care merge tot ce este pământesc. Recunoașteți dar din toată inima voastră și din tot sufletul vostru că niciunul din toate cuvintele bune rostite asupra voastră de Domnul Dumnezeul vostru n-a rămas neîmplinit. Toate vi s-au împlinit, niciunul n-a rămas neîmplinit. El a dat parte din prerogative semințiilor, dar, repet, cel mai mult i-a conștientizat că fiecare trebuie să slujească pe Dumnezeu la el în familie. O lucrare centralizată nu poate să susțină spiritualitatea. Phineas a fost un conducător, amintiți-vă de acel caz din numărul 25, când a pus mâna pe sabie și a scos rău afară. Mai târziu, în judecător 20, am citit noi de acolo un verset, cum atunci când a aflat că în Ghibea fiul lui Beniamin este păcat, s-a dus și a distrus tot, o seminție întreagă, a rămas câțiva tineri care au fugit. Dar cât era el la centru de tare? Ce era în țară? Putea el de la centru să știe tot ce este? Noi de la Amvon putem să ne luptăm, dar dacă dumneavoastră în familie aveți lucruri, din familie uneori cel mai greu este afară să se vadă ce este. Acolo, de fapt, se desfășoară toată credința și viața spirituală a cuiva. Când mergem noi în familie, și copiii stau cu minți. Dar când plecăm, soțul știe, soția, ceea ce este acolo. Se închide ușa, când ieși și plecăm de acasă, ne îmbrăcăm cu haine bune. Spiritual e tot cam așa. Și uneori și când avem musafiri, luăm haine mai bune. Dar în rest acasă, omul e cu hainele lui. Și acolo în familie vreau eu să spună, cel puțin asta cred eu, din expresia aceea lui, din capitolul 24, versul 15. Și dacă nu găsiți cu care să slujiți, Domnule, alegeți astăzi. Dar de fapt asta nu e o alegere așa globală, toată țara alegem. Poți să pui toată națiunea să voteze în genunchi, pui cum s-au pus la Revoluție. Dar când s-a întors fiecare acasă, a zis Iosua, cât despre mine eu și casa mea, acolo înțeleg eu că trebuie să slujim Domnului și să fim pocăiți. Aici se vede când lipsiți. Dar dacă nu se roagă unii lunea sau sâmbătă, se vede? Când avem noi acel timp de rugăciune, nu se vede. Să întrebi, dar ce, eu contabilizez rugăciunile sau îngerii? Fiecare la el acasă poate să fie sau să nu fie, este sau nu este. Deci, din alt punct de vedere, politic, administrativ, Iosua a lăsat totul în regulă. Dar a vrut să-i facă să înțeleagă că pentru a păstra credința și a luat de la Avram și le-a dovedit cu părinții lor ieșiți din Egipt, nu se poate mai bine și mai frumos decât în familie. S-ar putea să fie excepții. Când într-o familie rea, luăm așa excepții, să fie unul bun, cum a fost cazul lui Roboam, un copilaș mic. Dar mare majoritatea timpului o petrecem acasă. Cât stăm la biserică? 2 ore. Și restul? Mai stăm câteva la servici și restul suntem acasă. Cineva a spus, ce ar folosi unui om să câștige toată biserica dacă și-ar pierde familia? Nu cred că există așa ceva. Ia gândiți-vă puțin, că aveți idee de Biblie. Găsiți undeva în Scriptură ca cineva să fi câștigat poporul și să-și fi pierdut familia? Nu poți. Dacă ți-ai pierdut familia, automat pierzi și poporul.
Iosua nu și-a pierdut casa, n-a pierdut nici poporul. Nu poți să duci o clasă de elevi, să-i scoți pe toți cu studii superioare și de copilul tău să nu-ți pese. Este ceva natural, că dacă te doare de alții, chiar dacă să zic că o faci pe bani, te doare și de al tău. Și în Biblie, nu putem, chiar dacă alte comparații ar anula ce spun eu, în Biblie gândiți-vă și dați-mi că eu n-am găsit ca cineva să câștige poporul și să-și piardă familia. Nu cred că există una ca asta. Deci 31. Israel a slujit Domnului în tot timpul vieții lui Iosua. Cum? Slujirea era doar de la centru? Nu. Și în tot timpul vieții bătrânilor care au trăit după Iosua. Deci câtă vreme în familie au fost acei oameni care au trăit cu Dumnezeu și care cunoșteau tot ce făcuse Domnul pentru Israel, a fost ceva. Iosua a dat drumul poporului și copiii lui Israel au plecat fiecare în moștenirea lui, aș spune, acasă. Poporul a slujit Domnului în tot timpul vieții lui Iosua și în tot timpul vieții bătrânilor care au trăit după Iosua și care văzuseră toate lucrurile mari pe care le făcuse Domnul pentru Israel. Atât au slujit, pentru că spune apoi versetul 10, tot neamul acela de oameni a fost adăugat la părinții lui și s-a ridicat după el un alt neam de oameni care nu cunoștea pe Domnul nici ce făcuse el pentru Israel. Familia acelea și generația aceea a slujit Domnului, dar următorii au fost altfel și n-au mai fost așa. Uneori se face o comparație greșită. Zic unii frați în vârstă, cum am fost noi cândva și cum sunteți voi acum, nu? Nu asta e distanța cea bună. Cum sunteți dumneavoastră acum, cei în vârstă, și cum suntem noi, asta putem face comparație. Dar nu cum ai fost dumneata când erai sănătos față de mine acum care sunt puțin bolnav, ci cât de sănătos ești dumneata acum față de mine. Asta este în cifre absolute, celelalte sunt mult mai șubrede. Cum s-au păstrat acei oameni și care este situația la zi. Vreau să privim acum asupra familiei lui Iosua, dar nu se vede. Dar credem că ce a zis el și e scris în Biblie, că eu și casa mea vom sluji Domnului, n-a mințit. Dar nu scrie nimic despre nevasta lui Iosua, nu scrie nimic despre copilul lui Iosua. De nu ne spunea că el și casa lui slujește Domnului, puteam crede că n-a avut. N-a avut, că doar de aia da moștenire. Că nu trebuia să-i dea moștenire dacă n-avea copii. Cui să-i dea moștenire? Rămânea moștenirea la alții. Rezultă clar și dintr-un aspect și din celălalt că a avut familie și n-au murit. Copiii oricum n-au murit nici la ceilalți. Și a rămas la bătrânețe, în slujbă, și cariera de militar te solicită mult. Mult! Să fii plecat, să fii prins cu frontul, să ai viața în joc. Și totuși la bătrânețe, familia lui a rămas în slujba Domnului. E adevărat, atunci, dacă nu rămânea, nici nu ar mai fi rămas, că atunci încălcarea poruncilor te rezolva cu pietri. Atunci ori pocăit, ori deloc. Da? Acum este altfel. Ori pocăit, ori nepocăit. Doar în veșnicie va fi ori pocăit, ori deloc. În sensul că vor fi pierduți. Neexistând familia lui aici și nefiind prezentată, putem să spunem doar că nu toate familiile ies în relief. Uneori dintr-o familie doar câte unul iese. Poate soțul. În alte părți, de exemplu la Deborah, scrie cum cheamă bărbatul ei, dar nu scrie ce mari bravuri făcea el. Dar ea era acea judecătoare, acea prorociță, și soțul ei, știu eu, care era lucrarea lui. Mai este dată mai târziu o altă prorociță despre care, în vremea lui Iosia, acea Hulda, iară despre a cărei soț nu scrie mare lucrare. Sunt și în Noul Testament câteva neveste a căror soți nu sunt amintiți că ar fi făcut ceva mare lucrare. Sunt unii copii în Biblie, scrie că a fost copilul cu tare, dar nu scrie de tata lui că a fost și tata lui un mare cineva.
Dar este normal. Uneori, niște oameni mai importanți al lui Dumnezeu au nevoie să fie sprijiniți de alții din casele lor, că dacă ai tăi nu te sprijinesc, cine ar putea să te sprijinească mai bine ca ai tăi? Să ai o nevastă sau un bărbat care se roagă pentru tine sau niște părinți? Eu nu cred că au pierdut vremea nevasta lui Iosua și copiii. Dar cred, generalizând, că este ceva frumos care rezultă din Sfânta Scriptură. Să poți să sprijinești pe cineva din ai tăi. Să fie un om deosebit al lui Dumnezeu. Îți va atrage și pentru tine răsplată. Normal. Că doar dacă unul din familie câștigă bine și în familie înțelegere, cum i-ați numai banii lui dacă nevasta stă acasă? Dacă-s cu pungă separată? Bine, așa ceva nu e deloc biblic. Dar la fel, dacă el lucrează ceva în via Domnului și ceilalți îl ajută, vor avea și ei partea lor în lucrare. Ba încă uneori, familiile unor oameni care sunt în slujbă, niște poziții mai speciale, este și bine să nu iasă nevasta prea în față. Știți, noi am avut regimul trecut când era problemă cu doamna, nu zicea doamna atunci. Uneori este bine să stea așa mai ascuns. Avram poate să stea acolo cu cei veniți din cer și Sara după perdea în masă, nu râdă, ci să creadă ceea ce vine de la Domnul. Uneori este un model dumnezeiesc. Am gândit că asta ceva seamănă cu îngerii. Nu v-ați gândit de ce nu fac și îngerii vreo reclamație? Facem de 6.000 de ani treabă și nu ne vede nimeni. Tot facem treabă, bancă uneori ne lăudăm că o să fim mai mari ca ei, tot fac treabă, nu se vede unul. Uneori e nevoie de oameni care să facă treabă și să nu se vadă. Să slujească. Dar vor fi plătiți, evident, nu? Vor primi recompensă pentru această lucrare ascunsă. Dar Domnul Iisus putea să-și facă lucrarea fără niște îngeri în jurul lui care să-l sprijinească? Nu credeți că au venit numai acolo așa că erau liberi și n-aveau ce face altceva atunci? Îngerii care sunt în jurul nostru. Păi sunt absolut necesare. Iosua 15 din 24. Cât despre mine, eu, să fim noi primul model. Nu neapărat că ești numai bărbat. În casa lui Timotei, tatăl lui Timotei n-a putut spune asta. Dar acolo a spus bunica, Eunice și mama lui. Cât despre mine, eu, și cei din casa mea care vor, vor sluji Domnului. Dacă nu bărbatul este acolo omului Dumnezeu să dea tonul, să fie femeia, să fie bunică, să fie unul care să spună cât despre mine eu mă bag în față. Eu sunt omul de sacrificiu în casa asta, eu vreau să fiu omul care stau lângă Dumnezeu și slujesc. Tu! Și s-ar putea, știu eu, să rămâi singur. Dar cât despre tine, tu dacă ai slujit Domnului, vei fi mântuit. Dar de asemenea s-ar putea spune Pavel în 1 Corinteni 7 despre nevastă, dacă bărbatul e nepocăit, s-ar putea să-l tragă și pe el, dar nu se știe. Dar cât despre tine, tu să slujești Domnului. Că altfel spunem noi, dacă aș avea un bărbat pocăit sau o nevastă care să mă asculte, ce-a ști eu să comand? Păi comandă pentru tine, hai. Ce să facem uneori? Iosua a spus cât despre mine eu, vă dau un caz din Biblie, Iov. A avut vremuri, cred eu, când în jurul lui era ca un fel de conducător de adunare acolo. Dar a fost o vreme când copiii s-au dus, nevasta nu mai veni la ora de rugăciune. Știți, când el s-a închinat. Ce mai putut să spună? Cât despre mine eu, voi sluji Domnului. Chiar în condițiile alea, Iov, blastă-mă pe Dumnezeu. Și uite că dacă a putut să spună Iov cât despre mine eu, în finalul vieții a putut să spună Iov cât despre mine eu și... Deci și ăsta e facultativ. Dar până la și să fie tot în regulă. Apoi, a doua expresie. Și casa mea. Asta cred că înseamnă preocupare pentru casa ta, acea grijă de care vorbește Scriptura. Că Dumnezeu putea altfel să facă lucrurile în lumea aceasta. Dar așa ne-a constituit pe celule.
ca să lucrăm la mântuirea celor din jur, acolo acasă. E cea mai bună grădină. Acolo se poate face ceva. Eu știm dacă va ieși ceva sau semănăm în pământ și va fi nu din pământ bun. Dar semănăm, facem ceea ce ține de noi. În privința aceasta deschideți la Deuteronom 6, cu 6. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, noi am putea spune și cele de astăzi, că am mai primit până acum, să le ai în inima ta, adică să poți spune ce am zis noi până acum, cât despre mine eu, să le ai în inima ta. Să le întipărești în mintea copiilor tăi și să le vorbești de ele când vei fi acasă. Deci cel mai mult se poate face acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Acum e adevărat că la noi mai ne ajută și slujba de biserică, dar ei mergeau la biserică 3 ori pe an. De aceea foarte mult se accentuează pe biserica de acasă. Dacă nu lipsim deloc de la slujbele de aici, parte se face aici, dar asta nu face totul, parte acasă. Versetul 8. Să le leși ca un semn de aducere a minte la mâini și să-ți fie ca niște fruntari între ochi. Să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Asta înseamnă pereții tăi să miroasă a Scriptură. Adică asta să fie imaginea de care se izbesc și când intră și când ies. Și când stau cu fața spre răsărit și văd pe peretele ăla și pe celălalt perete. Nu era rău modelul acela mai vechi, mai puneau frații versete. Acum era mai văzut pe la unii așa versete pe pereți. Să fie acolo la tine acasă. Adică să știi oamenii că la tine acasă este loc pentru așa ceva. Așa ne căjim uneori când mergem și potrivit cu obiceiul nostru de a citi ceva din Scriptură înainte de a ne ruga. Uneori se caută câte un pic după Biblie până o găsim. Nu că e ascunsă, că vin securiștii să ne-o fure. Nu știu care e motivul. Nu e acolo la îndemână. De aceea, familiile noastre, ce se face la noi acasă? Că este o problemă că uneori n-avem vreme, dar mă tem uneori că și din ce avem vreme, dedicăm timpul de acasă pentru altceva. Psalmul 106 cu 25. Au cârtit în corturile lor și n-au ascultat de glasul lui. Deci în loc să se audă Scriptura acasă, ce s-au auzit? Comentarii, vorbe, povești. Nu-i loc pentru asta. Viața e prea scurtă, nu mai trăim cât Metusala și dacă ar trebui să trăim atât, nu ar fi vreme de alte lucruri. Măcar cât se poate. Și apoi un alt verset frumos, Psalmul 118, versetul 15. Aici spune ce se face în alte familii. Strigă-te de biruință și de mântuire. Cum or fi asta? Strigă-te de mântuire. Se înalță în corturile celor neprihăniți. Deci este un fel de coș, ca la fum. Și fiecare casă are un fel de coș din ăsta, știi? Și de la unii iese fum alb, strigă-te de biruință, și de la alții iese negru, știi? Cârtez, doar cu ce culoare fie avem cârtirile astea? Sau alte și alte povești, sau alte lucruri, a cărora nu-i locul în familie. Domnul să ne ajute să fim mai înțelepți. Iosua ajunsese bătrân și zice el, iată că astăzi eu mă duc pe calea pe care merge tot ce este pământesc. Oare a avut o înștiințare, o încredințare că îi se apropie vremea morții, cum a simțit Iacov altă dată? Amintiți-vă de mai mulți oameni din Biblie, scrie că au murit bătrâni și sătui de zile. Și David spunea lui Solomon, și eu merg pe drumul acesta. Dacă în Eclesiast capitolul 3 scrie că Dumnezeu face orice lucru frumos la vremea Lui, știți că în lucrurile de acolo e inclusă și moartea? Și eu merg pe drumul pe care merge tot ce este pământesc. Dar a ajuns să fie împlinit. Și în ce a constat împlinirea lui? Vă aminteam de un frate care a fost pe patul morții și când îi scădeau toate funcțiile vitale, și-a amintit. Și-a împlinit Dumnezeu toate făgăduințele față de mine? Și zicând, nu mai sunt două, a zis, nu voi muri, ci voi trăi. Că Dumnezeu trebuie să le împlinească. Iată ce zice Iosua? Recunoașteți, dar din toată inima voastră, că niciunul din toate cuvintele bune rostite asupra voastră de Domnul Dumnezeul vostru n-a rămas neîmplinit. Toate vi s-au împlinit, niciunul n-a rămas neîmplinit. Să vă dea Dumnezeu harul și nouă la toți.
pe când va fi să mergem pe drumul acesta, ne conduci cu fanfara, dacă mai ține lumea, să se împlinească toate cuvintele bune. Adică să știi că ți-ai împlinit menirea. Și-am împlinit-o acasă, și-am împlinit-o în lucrare. Ne-am terminat treaba. Cum zice la Zaharia, Noul Testament, după ce s-au împlinit zilele de slujbă, s-a dus acasă. Deschideți la Iosua 3:7 acum. Ziceam la început că nu suntem toți în stare asta cum sunt unii chiar din vremea noastră sau cum au fost cei din Biblie. Eu nu mă văd la nivelul acesta, la superlativ. Dar uitați-vă că și ei au crescut. Iosua 3:7. Domnul a zis lui Iosua: astăzi voi începe să te înalți înaintea întregului Israel ca să știe că voi fi cu tine cum am fost cu Moise. Și cuvânt ne-ar fi dat și nouă să știi, să zică Dumnezeu: o să încep de astăzi să te ridic. După cum am lucrat cu alții, vreau să lucrez cu tine. Să dorim să lucreze Domnul cu noi cum a lucrat cu alți oameni din Scriptură sau cu înaintașii noștri de care s-a privit credința. Apoi, 6:27, a urmat o altă etapă. După o biruință, Domnul a fost cu Iosua și i s-a dus vestea în toată țara. A crescut chiar și în ochii oamenilor, ca și în cazul lui Samuel, treptat. Și în credință, de asemenea, s-a format treptat. Și apoi, 11:15, aici cred că este secretul la care ne-a referit noi puțin și la început. Iosua a împlinit poruncile date de Domnul robului său Moise și de Moise lui Iosua, n-a lăsat nimic neîmplinit din tot ce poruncise lui Moise Domnul. Dacă nici el n-a lăsat nimic neîmplinit, nici Domnul n-a lăsat nimic neîmplinit și s-au împlinit toate. Dacă noi lăsăm neîmplinit și lucrurile rămân neîmplinite, că sunt direct proporționale cu viața noastră, cum a putut Daniel să n-aibă nicio greșeală? Păi dacă a împlinit tot, de unde se iasă greșelile? Dacă Daniel s-a dedicat atât de mult legii lui Dumnezeu, încât nu i-au găsit apoi nici în viața lui practică greșeli. Totuși el recunoaște rugăciunea sa din capitolul 9, ci că păcatele noastre și a părinților noștri probabil nu sunt scrise în Biblie. Știu ce greșeli a avut. Noi avem. Dar să tindem în viitor spre ceva mai sfânt și mai bun. Și nu vă pierdeți vremea să judecați pe cineva pentru ce a fost și nu mai este. Ce folos să strigi după cineva? A fost murdar pe haine. Și să spună: dă uite acum ce costum curatat. Nu pierdem vremea aici să spunem cât de murdar a fost cineva pe haine anul trecut. Toți să ne îmbrăcăm din zi în zi după chipul lui Dumnezeu. Să ne înnoim, să ne schimbăm, că pentru aceasta suntem aici. Uneori în pocăință suntem ca și la școală. Sunt unii care au plecat la școală, cum zice noi, cu dragostea din tâi. Și pe a întâia și pe a doua au avut numai 10. Sau febe, cum e acum, dar nici nu-i mare minune pe a întâia și pe a doua să fie 10. Dar pe măsură ce cerințele cresc, încep să scadă uneori notele copiilor. Dar sunt unii care cresc în timp. Sau se mențin la o medie bună. Acum, deci de acum, temeți-vă de Domnul și slujiți-i și rețineți aspectul acesta cu scumpătate. Deci să-ți fie scumpă slujirea, adică să o prețuiești. O slujire așa obișnuită nu dă rezultate. La școală, păstrând comparația, dacă unul spune: a, mă, să eu atent câte puțin la învățătoare, mai deschid cartea, o să iasă ceva de acolo? Nu, trebuie să se dedice, să studieze și suplimentar, să slujești cu scumpătate, adică să valorezi asta în ochii tăi. Dacă nu va valora slujirea, nici noi nu o să avem valoare. Domnul Iisus a spus o pildă în Matei 13:1, care găsește un mărgăritar de mare preț. Dacă Dumnezeu a găsit preț în noi, în ceea ce vrea să facă de fapt din noi, noi nu găsim preț în lucrarea Domnului sau acolo în familie, se face ceva cu scumpătate. Uneori mă gândesc la cei care au un teren greu în familie. Dar vă dau un exemplu. Dumnezeu pe pământ în familia lui are teren ușor sau greu? Ce trage și el cu copiii lui și dacă la biserică i-am spune logodnica lui și cu noi ce trage uneori? Și Dumnezeu are teren greu în familia lui? Dar abandonează lucrarea? O faci. Duhul Sfânt acționează la fel. Poate ai teren greu.
Nu se știe cu ce te alegi în final, dar pentru ce faci, îți va fi răsplătit. Și dacă nu găsești cu care să slujiți Domnului, alegeți-a cui vreți să slujiți. Sau Dumnezeu cărora le slujeau părinții voștri dincolo de râu, sau Dumnezeu amoriților în a căror țară locuiți. Asta uneori, oamenii slujesc după locul în care sunt. Și la radio un fel de pocăință și în țară undeva e altfel de pocăință și dacă se duce în Occident își schimbă pocăința. Pocăiți de ăștia regionali, după loc, nu. Spus slujiți Domnului, Biblia o ducem cu noi. Spunea mai duminici trecute un frate că s-au stat trinut și le-a spus, băi, dar aici n-aveți tot Biblie. Asta nu înseamnă că Statele Unite sunt oameni credincioși, sunt din plin, peste tot sunt. Și nepocăiți sunt și la noi, Doamne, de nepocăințe. Să nu fii determinat de ce au făcut părinții tăi. Tu, în familia ta, generația ta, trăiește rolul sfânt. Deci nu fii determinat nici de generația anterioară, nici de generația care vine, nici de loc unde ești. Tu fă ceva. Cât despre mine, eu și casa mea am fost slujit om. Asta e mare lucru, să poți tu când alții... Dar mai te trebuie să te hotărăști. E adevărat, hotărârea nu echivalează cu împlinirea. Dar dacă nici nu ești hotărât. Și uneori așa de ușor ne dăm noi, știi? Dacă altă familie nu ține, de ce să ții-o? Dar fii și tu ca Iosua, hai. Cât despre tine? Tu și casa ta. Pe vremea lui Samuel, se străcaseră Baalea, Astartee și o familie undeva pe deal. Se întâmplă uneori că așa mai la... mai la periferie și în locuri mai mici, uneori se păstrează credința. Ei au rămas acolo să îngrijească de chipă tot Domnule. Și ceilalți se străcaseră în țară. Tu și casa ta, fii tu. Tu, dedică-te, fă ce poți. Să rugăm pe Domnul să ne ajute să facem tot ce putem la noi acasă. Tot ce putem. Iosua a avut o lucrare de făcut în popor. Și a fost prins și a avut activitatea lui. Noi avem activități în biserică, avem activități la servici, pe unde suntem fiecare. Dar, în final, când murim pe calea pe care merg toți oamenii, de la servici lăsăm când ne scot la pensie. În biserică, pe când îmbătrânim, să fac alegeri și ne lasă mai liberi. Dar din familie pleci. Și familiei îi lași ceva. Acolo e locul unde te naști și acolo e locul de unde pleci. Acolo, de fapt, se desfășoară viața noastră în mod special. Iosua nu este condamnat direct de Biblie că nu și-a lăsat un urmaș. Pentru că și conducătorul era numărul unu oricum Eleazar. Era o structură centralizată prin leviți care erau răspândiți în toată țara, prin preoți și marele preot, Eleazar, Fineas, așa mai departe, până la Domnul Iisus. Dar Iosua a vrut să-i facă să înțeleagă că o adevărată pocăință contează foarte mult de felul în care este trăită în familie, de felul în care tu singur trăiești, de felul cum te raportezi tu și de felul în care ceilalți te ascultă ca să-i poți mântui cu sau fără cuvânt. Asta nu poți numai dacă slujești cu scumpătate, dacă te dedici pentru asta. Dacă faci din asta preocuparea ta, indiferent și independent dacă alții fac sau nu fac. Domnul să ne ajute. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.